Gâtul și mâinile chiar îți trădează vârsta. Și se întâmplă asta pentru că toată lumea face aceleași greșeli. Bună, sunt Tibi și am observat ceva la oameni. Toată lumea se plânge că fața lor arată de 30 de ani în timp ce gâtul și mâinile de 50. Și asta se întâmplă pentru că, da, ai grijă de față, cu serumuri, cu retinoizi, cu SPF, dar de câte ori ai aplicat un produs pe gât și pe mâini? Îți zic sincer că și eu fac parte din aceeași categorie. Pot să număr pe degete momentele în care chiar mi-am aplicat SPF-ul mai jos de mandibulă și ar trebui să schimb chestia asta. Pentru că deși acum pielea mea se ține bine, mai târziu nu o să mai fiu atât de fericit. Dar mâinile nici nu mai intră în discuție. Le spăl foarte des, folosesc dezinfectanți în spital și SPF nu aplic pe ele. Și toate chestiile astea mă aduc și pe mine, dar și pe tine în același punct. O să ne plângem că pielea noastră de pe gât și de pe mâini este îmbătrânită. Și are sens să îmbătrânească mai repede, pentru că această piele este mai subțire, are mai puține fibre de colagen. Și, cel mai important, are mai puține glande sebacee. Vorbesc despre ele pentru că ele sunt foarte importante în repararea pielii. Probabil că ai observat, dacă ai făcut anumite tratamente, că pielea gâtului se va vindeca mult mai greu decât pielea feței. Iar aceste glande sebacee, prin sebumul pe care îl produc, au rol în vindecarea mai rapidă a pielii. Însă, gâtul și mâinile sunt adesea foarte uscate, iar asta înseamnă că vindecarea lor va fi mult încetinită. Un alt factor foarte important aici este faptul că sunt zone care sunt foarte mobile. Mișcăm în permanență gâtul, facem cute, iar mâinile la fel. Uite totuși câteva chestii care te pot ajuta aici. În primul rând, așa cum aplici SPF zilnic pe toată fața, aplică-l și mai jos de mandibulă, până pe gât. De asemenea, retinoizii pot să fie un aliat foarte bun aici. Poți să introduci treptat și pe zona gâtului. Iar pentru mâini încearcă să aplici o cremă hidratantă și, destul de greu de implementat probabil, încearcă să pui și SPF măcar pe fața dorsală lor. Eu am fost Tibi și reține, nu fața te dă de gol, ci lucrurile pe care le ignori la infinit. Bye!